Urzicile pot fi folosite în multe feluri, atât în grădină cât și în bucătărie. După cum probabil că fiecare grădinar a observat deja, urzicile cresc enorm de repede în locurile potrivite și astfel formează multă biomasă. Putem folosi urzicile în multe moduri pentru o grădină sănătoasă și organică. În primul rând, folosirea urzicilor ca îngrășământ. Folosirea urzicilor ca îngrășământ este bine cunoscută, mai exact ca îngrășământ lichid. Acesta se referă la materialul vegetal fermentat care își transferă treptat nutrienții în apă în timpul fermentației. Îngrășământul lichid de urzică este deosebit de bogat în azot, potasiu și micronutrienți precum fier, magneziu și calciu și prin urmare poate fi administrat în mod regulat ca îngrășământ complet. Pentru îngrășământ se taie tulpinele și frunzele, apoi se pun într-o găleată, se umple cu apă de ploaie și se închide recipientul. Este nevoie de aproximativ 2-3 săptămâni într-un loc cald și însorit, până când majoritatea părților plantei se descompun. Odată ce îngrășământul este gata, se poate strecura și se poate dilua. Se diluează cu apă în raport de 1:10, o parte soluție de urzici, 10 părți de apă. Se fertilizează plantele, de preferință într-o zi înorată sau cu puțin timp înainte de ploaie. Acest lucru împiedică evaporarea nutrienților valoroși. Apoi mai putem folosi urzica ca și spray biologic. Ele nu sunt utile numai ca îngrășământ, extractul poate fi folosit direct împotriva tot felul de boli fungice și dăunători, precum afitele. În acest caz, urzicile sunt tăiate, apoi lăsate la înmuiat în apă timp de 2 zile, iar apoi soluția obținută este filtrată, strecurată și se pune într-un pulverizator și stropim plantele afectate de afide. Urzicile mai acționează ca și plante indicator, deoarece cresc doar pe pământ cu caracteristici speciale. Oriunde apar, se poate aștepta ca solul să aibă un conținut ridicat de azot. În plus, prezența urzicilor indică adesea un sol umed și bogat în humus. De obicei, astfel de locuri sunt ideale pentru legume cu randament ridicat, cum ar fi roșiile, dovleceii sau cartofii. Urzicile sunt perfecte castrate mulci. Pe de o parte, burienile vor germina mult mai lent sau deloc din cauza lipsei de lumină, iar pe de altă parte, organismele din sol descompun urzicile în timp și furnizează nutrienți plantelor.